Bună ziua și bine v-am regăsit în grădină! Astăzi vorbim despre una dintre cele mai frecvente și totodată enervante probleme pe care le putem întâlni la roșii, mai ales în perioada caldă, când plantele încep să lege rod și se dezvoltă rapid. Este vorba despre putregaiul apical sau, cum se mai numește, carența de calciu. O problemă care afectează foarte mulți grădinari, indiferent cât de bine îngrijim plantele. Uitați-vă la această roșie. La prima vedere pare sănătoasă, dar dacă o întoarcem exact aici în partea de jos, vedem această pată maronie, care pe zi ce trece va deveni tot mai închisă la culoare, moale, și în cele din urmă fructul începe să putrezească. Aceasta este ceea ce numim putregaiul apical. Problema nu este o boală infecțioasă, ci apare din cauza unui dezechilibru de calciu din plantă. Iar acum să mergem să vă arăt ce soluție naturală se poate folosi pentru a preveni această problemă. Pentru acest preparat avem nevoie de jumătate de litru de coji de ouă mărunțite și 1 litru de oțet. Bineînțeles, un borcan puțin mai mare, pentru că se va face o reacție. Calciul din cojile de ouă se va transforma în acetat de calciu și va fi accesibil plantelor. Punem cojile în borcan, iar deasupra vom pune oțetul. Bineînțeles că această cantitate se poate ajusta în funcție de câte plante aveți dumneavoastră. După cum se poate observa, deja a început să aibă loc reacția. Acest preparat se lasă între 1 și 7 zile la macerat. Vom acoperi cu o pânză sau cu un tifon, ca să nu avem surpriza ca să explodeze din borcan, și vom reveni după câteva zile să vă arăt ce facem în continuare. Am revenit, au trecut 5 zile de când cojile noastre au stat la macerat în oțet. Am obținut astfel acetatul de calciu. Acum luăm pânza și strecurăm conținutul. După ce strecurăm conținutul, luăm o cană gradată pentru a fi siguri că avem 1 litru de soluție concentrată. Avem 950 de mililitri. Acum, această soluție concentrată o vom dilua. Pentru diluție avem nevoie de o găleată cu 10 litri de apă, de preferat este apă de ploaie, iar dacă nu aveți, folosiți apă stătută. Lăsați 2-3 zile pentru a se mai evapora clorul. Iar în această cantitate de apă adăugăm litru de acetat de calciu. Amestecăm și vom merge să udăm plantele. Soluția se aplică din timp, încă de la plantare,
cu o cantitate de 250 de ml per plantă. Iar în stadiul acesta, când planta are deja rodul dezvoltat, se udă cu o cantitate de 500 de ml per plantă. Important, se udă la rădăcină. Nu se udă nici pe frunze, nici pe rod. Se udă pe solul deja umed. Deci, cel mai bine după o udare normală. Acest tratament se repetă o dată pe săptămână, cât timp fructele cresc activ. Vă recomand cu drag să încercați și voi acest truc, pentru că e natural, ieftin și foarte eficient. Dacă v-a fost de folos, nu uitați să dați un like, să distribuiți videoclipul și să vă abonați la canal în cazul în care nu sunteți abonați. Până data viitoare, vă doresc spor la grădinărit și roade bogate!